Mamă. MT. Wow, ce savage. Salut, MT, ce faci? Ce faci, MT? Fucking savage. Ce pula? What the fuck, bro? Oh, shit. Proste. Băi, MT, dă camera. Dă camera. MT, dă camera, că o dau și eu. O închis. De frică. Ce pizda, mă, ti? Păi de pula mea, vă da, vă. Bă, bagă-l și pe panda, dar Mamă, filme... Ce? Pana? Bagă-l și pe panda, bă. Pe ascuns, bagă-l. Lasă-l. Hai și pe panda. De ce să bag? Că așa. Hai, frate, nu. Băgați-l voi. Bogdan să-l bage. Panda nu Ion. Ba da, eu da. Este pe nu deranja. Ce pizda, mă, și... Ce vrei, mă? Bă, cine sună pe aia? Bă, cine sună pe MT? De ce suni? Bă, ești pe mut! Sau ce pula mea, nu te Ești auzi. pe mute. Nu te auzi. Ca să-i văd fața. Dar tu tot timpul trebuie să apropii ăla de gât? Zice dacă îi știu vocea. Îi știu cum zice prin gură. Salut, ce faci, MT? Bă, te auzi? Hai, zi adevărul, Adi. Zi adevărul. Ce? Că poate o dă. Ce adevăr, mă? Bă, MT, dai camera? De ce? Bă, să-i zici că filmăm. După ce s-o dă. Tragi dracu. Special pentru 1.000.000 de abonați. Uite, mata. Taci, mă, că te scoate Adi din confă. Dacă mă scoate Adi. Dacă mă scoate Bogdan, nu mai am ce să filmez. Dar tu filmezi cum vorbim? Sau cum Da. zic? Cum vă văd față voi. Da, bă, da, urma să ariți asta. Pariam. Ce, bă? Ce? Mamă, Ce bă, ariți pe tu cum îți bagi mâia în cap. Da, câți abonați ai? 3? 23. Sau câți Hai, ce puțin. Am 34. Bă, da, aia nu-s puțin, da? Cu video ăsta o să scriu, cu video ăsta o să fac mai mulți abonați la pariu. Ah, sigur. Cum înțeleg o căuție. 3 abonați faci și tu? Mai se abonează 3 Da, bă, da. și faci vreo 28. 27. Bine, mă, bine. Bagă-l mai adânc în gură, bă, bagă-l mai adânc în gură, bă. Ia uite. Bagă. Hai de pula mea, hai da! Wow! Da, uite aici, Adi. Uite, acum îl și mănânc. Mamă. Hai de pula mea. Uite, ia lingi și tu. Nu, mulțumesc. Am și o urtie acasă. Dar vorbești singur, tu, bă. Adi, bagă camera, că așa faci și mai mulți abonați, să știi. Da, bă, da. Hai de mă, fac O bag eu într-un video, lasă, hai mă. Da, bă, chiar. Haide, mă, hai. Lasă-mă. Păi faci un abonat și tu ți abonați, adică eu. Te bă la ta, că tu te-ai abonat deja. Ba nu, habar n-am canalul tău. Te cheamă Adițu prost? Nu, mata mă cheamă. Da.
Sunt mai multe canale, să știi. Am un canal care se numește Mota 2222. Apare eu? Da. Se caută pe YouTube. O caută pe Chisat. Arată-ți pe ele, la cameră. Și vreau unul și verde. Nu, mersi. Nu mersi. Hai da pula mea! What the fuck? Aia e roșie, cam galbenă sau... Parcă-i pișa de ăla. Mama. Deschide gurița, puișor, bag-o pe tot. Dă-i pe gât! Mare gurca. Ce pula mea e aia? Mie nu-mi place. Hai pis de lumătac. Alu, a ta. A luat ta? A ta, bă. A mea, da. Raul, Strâncatul, tu. Vezi? Raul, înainte, Dar o mănânc, oricum. Raul, Bă, ce savage băiatul, what the fuck? înainte să vorbești, învață română și pe aia. What the fuck? Bă, filmăm de 6 minute și vă filmez pe țău. Da, mie mi s-a oprit, mie nu se mai auzea. Salut, empty, dă-și tu camera. De ce? Păi de ce nu? Dacă și-o dat. Apar pe YouTube. Bă, eu filmez acum. Salut abonați. Ăia 23 pe care am. Bă, dar pornești și nu-ți fie frică.